Aoleu, ce liniște! Mergem spre plăjică, mergem spre plăjică, mergem spre Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa. Temperatura e un pic cam... Se simte mai rece un pic, dar vreo 23. e ok. Este liniște. În sfârșit, parcă am ieșit din vacarmul ăla nebun. Săcănit-o. Bă, dar ce abrupt aici. Mamă, dar vântecelul ăsta e rece. E rece, dar ne trece. E rece. Viața pe lângă noi trece. Trebuie să mâncăm un cacio pepe. Aici frumusețe. Frumusețe rurală. Cu niște mașini pe lângă. Deci frumos. Stai aici frumos la țară. Faci aici plăjiță, te duci, nu crezi în Palermo pe urmă, te duci în trafic pe ăla nebunie. Nebunește acolo. Calcă acum mașina pe trecerea de pietoni. Cacio pepe. Da, arăta mișto apa. Era turcoazul ăla. Abia aștept să coborâm. E cum să ai un parc aici. No bine. Am ajuns. Wow. Da, să-mi te filmez. Da, să-mi te filmez, piciuli. Asta e. Che bellezza, e piciul meu, che bellezza aici. Bellezza, bellezza romena și bellezza salvatica italiana. Nu e chiar sălbatică. Mergem acolo, uite și aici. Ce frumoasă este apa! Marea te cheamă la ea. Marea te cheamă la ea. Hai să vedem și ea. Se continuă brațul, malul apei. Frumos, stâncos. Hihi! Place răbiciul meu?
unde ați ieșit? De unde ați ieșit? Tocmai am venit de la meci, a fost o partidă bună, o partidă reușită. Echipa cealaltă s-a descurcat binișor, noi ne-am descurcat mult mai bine. Am avut un atac puternic. Vă e foame? Defensiva a fost bună pe fund, dar noi a stat mai bine pe atac. Cam asta. Atât? Cam atât după meci, după partidă. Eu am crezut că este pusă de cineva, dar trăgând de ea, nu pot să scot. Ceea ce înseamnă că... Ia uite și un chiștoc deosebit. Bă, dar cum e posibil așa ce... Deci nu se poate. Deci, what the fuck? Nu se poate așa ceva. Trebuie să plage. Eu cred că altceva, Crezi că a pus-o cineva și a crescut așa după aia? Uite cum a crescut, frate. Nu știu, bă, băiatule, Hai să o punem la loc. E halucinant. Hai să o punem la loc. Chiar o punem la loc. Care are umiditate. Trebuie să-i pui pământul ăla pe care l-ai scos ăsta. Cum are umiditate? Mai plouă, mai ninge, mai nu știu ce. Vrei să o bag la mai adâncime? Foarte frumos. Nu, lasă așa. Asta așa, nu? Gata, luăm să Crești mare. să descopere și alte generații. Ceapă, stai în groapă. În groapa de lângă apă. Copilul care alergă către mare a găsit un scaun fix pe plajă și la umbră. Extraordinar. Aici a stat regele înainte să se nece. Cum e, rege, e bine? Zi-mă, rege. E bine? Ha? Îți place aici pe plajă? Sunt pietre în apă, apa-i sărată. Sunt pietre fată și pe această plajă. Iii.